regăsit la un nou episod. Ăsta este de Brawl Stars. Ce o să fac? Mai de disconnect. Am ajuns în finală. Revenim. Am revenit. M-a sunat cineva că e ziua mea și mi-a spus la mulți ani. Nu e chiar ziua mea, e ziua de nume, dar înțelegeți. Revenim. Bun, am venit, sunt lângă o Charlie. Încerc să... Pe bune, e o Ivy. Eve, lasă-mă să-mi iau ultimata. Dar numai Eve sunt pe harta asta, e cea mai bună Eve pe harta. Pe care știe toată lumea cât de mult o urăsc pe Eve. Jakey peste tot. Da, sunt și o Ivy. Ai de brun, când tu ești în ghege, tu mă salva ghege. Again. Okay. Da pe bune, Tara. Da, sunt super supărat. Pierdut primul joi de schiava. Dacă nu înșel. Nu am pierdut. Altă Nani! Vrei să ne luăm ultima ta? Bro, dar Bully, lasă-mă că tu ești Bully. Da, pe bune! Trebuie să vină Bibista. Nu mai... Deci, cred că o să am niște episodul ăsta fix de ziua mea. Dar azi e ziua mea. Privește în ochii mei. Îmi pune doar un box aici. Pe bune acum. De acum la râde. Eu plâng. Poți să-mi iau ultimata pe tine, Grey? Nu, din păcate. Eu nu vreau să vin aici, dar pare. Ok, nu bine. De fapt de bine, dacă nu știu. Bun, suntem aici. Haideți să vedem ce ne-am picat din Star Drop. Haideți să fie cu noroc. Fie cu noroc. Pe bune! Mulțumesc de bani, o să... Am făcut tăiat.
Cred că am terminat în câteva zile. A durat decât foarte puțin. Eu l-aveam terminat deja. Mine mă cam surprinde. Adică știam că nu-i trebuia. Acum direct la... Asta o să fie ultima rundă. Pentru că o să trebuiască să mănânc. De ce mi-am ultimata? Dar cum e posibil? Avea decât așa aș fi. Mai dăm un de pe asta. Dar azi e ziua mea. Alo? Da. O să fac mai multe episoade probabil azi. Pentru că azi o să facem și seria de cățeluși. Dar, din păcate, nu pot să fac un live. Trebuie să facem chestii care nu prea îmi plac. E bun, e un box. E bun și boxul ăsta. Ce pot să zic? Nu mai duce. Nu mă mai duc. Da, așa mult. Dar tot nu mă face să mai dau o rundă. Asta e ultima rundă. Ia să se facă 8 minute. Așa țin eu videoclipurile. 8 minute. Mai rar 10 minute. Dar Bea n-a avut timp să realizeze ce s-a întâmplat, că deja a fost moartă, adică cât de ușor poți să mori de la un an, care o să fie mega supărat. Eu mă duc la boxurile mari. Pa! Sunt doar ale mele. În sfârșit, boxurile mele. Cele bune, care le vroiam de mult timp. Nimeni n-a venit aici? Lasă că vin eu. Nu, de ce insignani? Da, cred că mor acolo. Vreau să ajung la ei. Ce fac? S-au bătut. Asta. Unde e? Deci a fost super turful. Am făcut și un quest. E numai bine. Cam acesta a fost episodul. Pa!